Salutare, mă numesc Alina Mirluș, sunt din Ploiești, România și am venit în Catalunya acum 7 ani. Am locuit în Vilafranca del Penedès, însă acum locuiesc în Barcelona. L'Alina Mirluș és estudiant de filosofia i una activista per la tecnologia oberta, el programari i la cultura lliure. El seu interès se centra en l'impacte de les tecnologies web en la nostra cultura i vida social, sobretot en l'educació i el desenvolupament de les comunitats. Per què s'ha de participar en el procés d'independència? Cred că ceea ce s-a întâmplat și se întâmplă în Catalunya în ultimii 3-4 ani este un exemplu de democrație, un exemplu nu numai pentru catalani, ci pentru Europa și pentru orice altă țară. Așa că eu cred că toată lumea, chiar și românii de aici, trebuie să se implice politic, mai ales pentru că este o țară unde ei locuiesc, unde ei lucrează, unde ei plătesc taxe. Și atunci este o mare oportunitate. Aceasta reprezintă o oportunitate pentru a avea ceva de spus, nu? Și răspunsul meu este da. Ar trebui să participe, indiferent de dacă sunt sau nu sunt de acord. Aniràs a votar? Pentru mine, 9 de noiembrie reprezintă, în primul rând, un succes democratic. Reprezintă un pas înainte pentru o democrație, așa cum ar trebui să aibă nu numai Catalunya, dar toate țările. Eu clar recomand tuturor să se gândească la răspunsul da. Pentru că aici trebuie să ne gândim că un da reprezintă și un alt început. Com vols que sigui el nou estat? În primul rând, ce mi-aș dori este ca cei care vin să locuiască în Catalunya să aibă aceleași drepturi în ceea ce privește munca, în ceea ce privește studiul, în ceea ce privește salariul, în ceea ce privește serviciile. Iar în același timp, îmi doresc ca noua societate să fie mult mai democratică, la nivel că cetățenii ar trebui să colaboreze mult mai mult cu Parlamentul. Avem această oportunitate ca țară mică să arătăm ce înseamnă un stat democratic, ce înseamnă o bună colaborare între cetățeni și Parlament, ce înseamnă să adopți legi de o manieră democratică.